Trebuie să scriu despre o zi din viața mea, dar toate zilele sunt la fel. Hei, eu sunt aici! Tu vorbești? Normal, hai să facem proiectul tău împreună. Dar nu am nimic interesant de scris. Ba da, ai imaginație și cu produsele Daco poți să faci o zi super creativă. Care sunt lucrurile pe care le faci de obicei într-o zi? Merg la școală, mă joc cu Marc, cânt la pian, gătesc cina preferată. Uite că lucrurile încep să se așeze. Mai ai nevoie doar de un lipici. Uite aici. Oh, da, mulțumesc! Începe să arate ca povestea mea. Acum ai nevoie de culoare. Astea sunt super faine! Vezi, ziua ta nu e deloc plictisitoare. Trebuie doar să o colorezi. Mai lipsește ceva. Ce anume? Amprenta ta. Acum chiar prinde viață! Exact. Detaliile fac totul mai vesel. Nu mă mai pot opri! Asta se întâmplă când începi să creezi. Chiar îmi place cum i-a ieșit! Pentru că e făcut de tine. Dacă este atât de mândru de tine. Din toată inima vă urez bun venit în țara Hațegului, acasă la Daco. Brand a apărut din inima lui Adaconi. Atunci pun și inima la locul ei, că e grea și frumoasă. Celebrăm anul acesta 35 de ani de când Adaconi a pornit la drum spre un vis din viitor. Și cu cine altcineva puteam să celebrăm decât cu partenerii noștri de drum. Dragilor, mulțumim frumos pentru că ați făcut efortul să fiți astăzi împreună cu noi. Prezența voastră dă valoare celebrării. M-aș bucura să vă aduceți aminte cu plăcere, dar mai ales să rămână în inima voastră acest eveniment. Mesajul meu de bun venit, întreaga zi, le-am gândit, le-am desenat, le-am creat în jurul la 4 imagini. Inima, succesul papetăriei, succesul grădinii și succesul muzicii. Inima este centrul persoanei. Centrul persoanei noastre unde se adună gândurile, dorințele, motivațiile, voința, afecțiunea. Din ea, din inimă, vine empatia, încrederea. Acolo se țese
conexiunea umană, relațiile frumoase. Inima este sursa relațiilor, iar relațiile, în timp, descoperă ce este înăuntru inimii. În timp, prin relații, se văd caracterul, rănile, egoismul, iubirea, fricile. Acolo se vede maturitatea. Inima este un loc, ca o grădină, în care putem sădi valorile noastre. Probabil mulți dintre voi știu că Adaconia a ales să sădească în inimă integritate, excelență, respect pentru oameni. Și pentru că aveți un loc special în inima noastră, ne-am bucurat să beneficiați de înflorirea acestor valori. În produse frumoase, servicii valoroase, care vin din trăirea excelenței. Dar mai mult decât atât, să clădim împreună prietenie și relații frumoase, care vin din trăirea respectului pentru oameni. Și încrederea, care vine din trăirea integrității. M-aș bucura să simt astăzi și locul nostru, al celor din Adaconii, în inimile voastre. Ați găsit pe scaun o inimioară și un pix daco. Astăzi aș vrea să construim împreună un copac al inimii. Un copac cu imagini din inimile voastre, cu bucățele din inimile voastre care au legătură cu Adaconii. Ne sunteți parteneri de ani buni. Mulți dintre voi chiar de ani mulți. Ce a sădit Adaconii în inimile voastre? Cum de sunteți alături de noi? Scrieți, vă rog, pe inima care ați primit-o un cuvânt, un singur cuvânt, care să ne spună nouă ce vă ține în relația cu noi. De ce sunteți astăzi aici? De ce sunteți parteneri cu noi? Scrieți un cuvânt și după aceea vă rog să le trimiteți în capătul rândului. Colegii mei o să culeagă inimile voastre. Un cuvânt. Da, dacă aveți libertatea, chiar vă rog să scrieți și firma și numele. Nu-i neapărat, nu-i obligatoriu. Așa, numele și firma mai mic. Mulțumesc, Radu. Cred că o să am un copac tare frumos, dacă vă gândiți. Acum vă rog să le trimiteți, că nu mă lasă prea mult să stau pe scenă. Vă rog să vă uitați la noi cei din Adaconii. Ne uităm și noi, cei din Adaconii, către voi. Și privind în sală, știți ce văd? Succesul papetăriei din România. Sunteți în primul eșalon al oamenilor care au succes în papetăria din România și sunt onorat să vă am aici la noi. Sunteți așa de faini.
m-am gândit să nu pierd ocazia, sper să nu vă supărați pe mine, să fac un selfie cu voi. Wow, ce fain e! Reprezentați companii care au produse colorate, frumoase. Faceți rulaje frumoase. Am văzut în curte mașini faine. Sunteți invidiați de mulți din cei din jurul vostru pentru realizările voastre. Vă spun și un secret. Noi cei din Adaconii vă spunem VIP-uri. Și ăsta e evenimentul nostru cu partenerii VIP. Acum, uitați-vă și voi la noi. Suntem o firmă de succes? Adaconii e o firmă de succes? Ne-am pregătit să vă uimim. Avem tricouri la fel, inimioare pentru voi, pentru noi. Suntem în topul național al firmelor de papetărie. Am început să vindem internațional. Vă prezentăm produse noi, sperând să se lege de inimile voastre. Și îl avem pe Daco, un brand de care suntem foarte mândri. Plin de bucurie, de artă, de culoare. Producem caiete de aproape 3 ani. Zicem noi cele mai cochete caiete. Și cred că am putea să mergem mai departe și să povestim despre succesul nostru în papetărie. După masă, vom merge într-o grădină senzațională, superbă. Italianul Giovanni Salvatelli creează la Ban Potoc parcul privat I Giardini di Zoe, unul dintre cele mai fotografiate locuri din Transilvania. În funcție de perioadă, copacii, arbuștii, florile, frunzele sunt într-o dinamică uimitoare, o explozie continuă de viață, culoare, frumusețe. Viața este completată de artă, simetrie, alei, fântâni, terase. Sentimentele ce le ai petrecând acolo sunt înălțătoare. Totul este viu. Grădina respiră. Îți umple inima de liniște, de relaxare, de inspirație. Simți nevoia să faci o minune de poză. Să vă luați cu voi inimioarele, pentru că fotografii noștri profesioniști pe care îi avem în grădină o să vă stea la dispoziție. Să aveți o amintire memorabilă. Este mai mult decât o grădină. Este o atmosferă. Este o stare. Este o experiență. Este I Giardini di Zoe un succes? Categoric da. Înspre seară, fetele de la Amadeus se vor integra spectaculos în frumusețea grădinii. Au avut concerte în peste 40 de țări, pe 4 continente, apariții pe scenele uriașe ale lumii, în Europa, Asia, America, Orientul Mijlociu. Milioane de spectatori, sute de evenimente corporate și show-uri, milioane și milioane de vizualizări online, producții impresionante de vioară electrică, energie, eleganță, show vizual. Este mai mult decât muzică. Este o atmosferă care creează o explozie de energie, o bucurie care umple sala, eleganță, combinată cu forță, emoția care se transmite de pe scenă în public și care se întoarce înapoi, în ropote de aplauze. Este Amadeus un succes? Categoric. Gândiți-vă la o floare, la un trandafir. Culoare, delicatețe, parfumul care atrage privirile, felul în care atrage privirile. Este această creație a lui Dumnezeu.
un succes? Ce a rânduit Dumnezeu înainte de a apărea acest succes? O sămânță îngropată și apăsată în întunericul rece și umed al pământului. Pare acolo, pierdută. Și totuși, acolo începe miracolul. Se sparge, se frânge, forțează milimetru după milimetru, prin pământ, prin pietre, prin rădăcini, prin nopți fără lumină. Este un proces lung, lent, dureros. Nimeni nu vede strădania seminței. Nimeni nu-i aplaudă efortul. Succesul florii pe care o vedem este doar o parte infimă din succesul real. Succesul papetăriei, așa cum știți fiecare dintre voi de aici din sală, este doar o parte infimă din drumul lung petrecut până aici. Îmi amintesc de începuturi, magazinul din centrul orașului Haței, de drumurile săptămânale la București, Timișoara, Constanța, după Marfa, apoi din nou, săptămâna viitoare din nou și săptămâna viitoare din nou și anul următor din nou. Obositor, plictisitor. Am o imagine cu oboseala care mă lua și mă opream pe marginea drumului cu volanul în brațe să mai dorm puțin să-mi revin. Apoi, încet, încet, echipa crește. Mai mulți oameni simt forțarea. Ani mulți, Marinică, cine știe pe Marinică? Destul de mult, ăia vechi. Și Sami aleargă în fiecare zi București, pe drumurile țării, prin orașe. De 25 de ani fac parte din forțarea în Visoada Conii. Trec prin curte pe la noi pe la depozit și văd pe Minuc, omul nostru de la gestiune. În fiecare zi cu Liza, cu căruciorul, cu transpaletul, duce marfă, pregătește comenzi, aranjează depozitul, are grijă de rafturile lui în fiecare zi. De mai bine de 10 ani. Felicia de la facturare, într-o rutină și o disciplină incredibilă, facturează zi după zi de aproape 20 de ani. 10.000 de facturi. Traian, cine știe pe Traian? Traian pleacă zilnic la cutreieratul pământului. Face peste 1000 de kilometri pe săptămână. Ia comenzi din jumătate de țară. Mai duce și marfă și mai are și energia aia ascunsă, care puțini o au, să vă facă să zâmbiți și să vă bucurați. Trec prin birou din vecin, pe la Mihai. Și îl cam întreb, Miță, ce faci? Știți ce răspunde el din nou și din nou? Verific stocurile, pregătesc comenzile pentru partenerii externi, trimit comenzile, fac listele de prețuri și din nou, și din nou, și din nou. Ani de zile. Nu se mai termină. Și pot să merg mai departe, dar nu mă las așa mult pe scenă. Aș mai avea 100 de istorioare. Și să-mi dați voie să vin și printre voi acum. Sunt convins că mai avem aproape 200 de istorioare în sală. Voi știți ce înseamnă succesul și ce înseamnă efortul din spatele lui. Nu o să vă pun pe tot să vorbiți, sunt mari emoțiile astea, dar o să încerc ceva. Până fetele noastre construiesc copacul inimii, vreau să o întreg pe Carmen. Ai emoții, Carmen? Te rog să te ridici. Carmen și Doru,
pe Carmen asta, după aia... Da. Nu-i problemă, vin, bine că te-ai ridicat, că vin și la voi, dar le-au pe Octavian. Carmen, sunteți printre partenerii noștri vechi, sunteți un succes și un nume în vânzările cu amănuntul din Lugoj. Aveți istorie acolo, clienți faini. Mi-aduc aminte când treceam pe la voi și în sezon era coadă mare pe lângă magazin și oamenii așteptau să vină să ia marfa. Ce stă în spatele succesului pentru care sunteți invidiați? După aceea ori mai deschis un magazin și în Făget. Eu pe primul nu l-am prins când l-au deschis. Cred că erau deschis înainte de apariția noastră. Spune-mi ce faci în fiecare zi. Care sunt lucrurile alea care se repetă și pe care nu le vede nimeni și pentru care nu vă aplaudă nimeni? Muncă enormă și seriozitate în tot ceea ce facem. Și mai specific. Ce faci dimineața când te duci? Ce faci după aceea? De toate. Spune-ne că știu eu, dacă nu spun eu. În primul rând verific mail-urile, răspund la ele, facturez, verific WhatsApp-ul, să văd ce cerințe mai sunt, fac oferte, vizualizez tot ce se întâmplă în magazin. Dacă e necesar, mă ridic de unde stau și mă duc să servesc, dacă se adună foarte multă lume. Și asta o fac de dimineață de la 7:30 până pe la 6-6:30. În fiecare zi, inclusiv Cine te sâmbătă. aplaudă pentru lucrurile astea? Să-ți aduci aminte, dacă nu încerc eu să-ți reamintesc, cum a fost întâlnirea noastră prima dată. Te rog să-mi spui. Adu-ți aminte când nu mai aveam ghiozdane pe stoc. Eram plin sezon și am tot sunat la firma voastră, și mă certam un picuț cu Ciprian. N-avea cine să le ducă. Și n-avea cine să le ducă și nu ți-aduc și nu ți-aduc. Și ai zis, nu se poate. Și nu se poate. Și tu ai ascultat discuția și îți mai aduce aminte ce ai făcut. Da. Atunci am văzut cozile alea în fața magazinului. Să știți că nu a fost regizat A nimic. încărcat mașina personală și Da. a venit și nu numai că a încărcat-o, a și descărcat sărac cu toată marfa, că n-avea cine să-l ajute. Și să știi că mi-aduc aminte cu drag. Acum, cine credeți că are cele mai mari emoții din sala asta? Tatiana. Știi de ce am pus-o pe Carmen prima? Ca să capeți un pic de curaj. Avem o istorie faină cu Nandi Pris din Timișoara. Ei sunt un succes în zona angrourilor de papetărie din România. Tot Banatul și nu numai îi cunoaște și vin la ei după marfă. Pentru mine, Tatiana, Vali, au fost așa un imbold. Veneam prin Timișoara cu Liza să duc marfă pentru magazin și mă uitam la ei care vindeau angro și aveau stand. Și cărând marfă cu Liza, așa mă gândeam, măi, oare eu o să ajung vreodată să vând și eu marfă, așa să vină alții cu Lizele la mine după marfă? Știi ce știu? Că în spatele la succesul vostru și recunoașterea care vă dau acum oamenii, e o muncă multă și o știu, am văzut-o și la voi. Spune-mi și tu, ce faci în fiecare zi, de când te duci și până te duci acasă? De toate, ca și Carmen. Da. A, când te prinde. Facem ce putem. Acum, Ce faci când ajungi la lucru? prima dată vizualizez. Vezi ce s-a întâmplat? Vezi marfă dacă mai este, nu? Da. Ce să facem? Comenzi, ne inspirăm și de pe alte firme și din astea toată ziua. Și cum muncești toată ziua? Cu drag. Eu te văd între partenerii tăi, între clienți. Cu Deci drag. aproape de fiecare dată. Îmi place ce fac. Și pui și mâna când e nevoie, așa? Bineînțeles. Da. Să știi că apreciem foarte mult colaborarea cu voi și vă prețuim. Și noi.
din tot suflet, din toată inima. Mulțumesc, Tatiana. Ai fost tare curajoasă astăzi, da. Octavian și Carmen. Soft service. Pe Octavian îl iau astăzi, așa pe tine te iau. Am petrecut ceva timp împreună cu ei, nu foarte mult. Câteva ore bune, așa, probabil vreo 2 zile. Știți ce am observat acolo? Am observat un om disciplinat, competent, meticulos, serios, un creator de sisteme, un om care știe să-și urmărească business-ul și o familie, o firmă, care au ajuns să fie cunoscută în domeniul vânzărilor online din România. Suntem onorați să vă avem parteneri, dar astăzi, acum, nu este vorba despre succes și modul cum vă invidiază oamenii că sunteți în top. Astăzi este vorba despre ce faceți în spatele succesului. Octavian, ce faci tu în fiecare zi? Care sunt lucrurile plictisitoare, lucrurile care se repetă? Care știu că le faci, eu cred că le faci chiar cu drag, chiar dacă sunt grele. Să te vadă prietenii noștri. Le facem cu pasiune, în primul rând, în fiecare zi. Mie îmi plac foarte mult cifrele, Da. dar îmi plac foarte mult clienții și Ce lucru mare. a avut întotdeauna foarte mare grijă de această direcție și asta facem zi de zi. Avem și poveștile noastre. Da, așa, când da, doamna așa... făcea primele livrări, când era așa și... O trimiteai cu mașina cu Da, marfă? bineînțeles. Eram 2 doar, Nu nu? aveam GPS și mergeam cu o hartă pe hârtie pe la clienți și nu-i găseam. Oh, și ce fain. momente romantice. Dar spune-mi așa, în fiecare zi, cum arată o zi de-a ta? Ce faci tu? Care sunt lucrurile care se repetă în programul tău? Păi, intervențiile. Oh, Da, stingi focurile? Exact, da. În fiecare zi apar tot felul de urgențe. Da? Încercăm să le delegăm cât mai mult, dar în fiecare zi realitatea ne arată că apar altele permanent. Când stingi focurile, provoci alte focuri. Să aprinde mai Da, tare. este adevărat. Dacă nu vin focuri din exterior, avem grijă să le creăm noi din interior, fiindcă știm că trebuie să ne adaptăm permanent, să evoluăm, să căutăm noi direcții, să învățăm. Da? Și învățăm aproape în fiecare zi. E un domeniu în care totul se schimbă foarte, foarte repede. De viteză mare. Mulțumim frumos. Apreciem că sunteți cu noi. Mai ia o familie și ați scăpat. Cosmina și Dan. Dar pe Dan vreau să îl iau astăzi, așa e? Îi pare bine lui Cosmina. Hai să te vadă prietenii noștri. Suntem parteneri de ani mulți. Dan și Cosmina, LibreOffice, sunt un succes în papeteria din România. Au o tipografie, 4 magazine. Câte aveți? 4 magazine. Mulți din oamenii din jurul lor se uită la ei cu invidie, puțin. Alții cu respect și cu prietenie. Uită-te unde au ajuns. Mi-aduc aminte când m-am întâlnit odată cu voi, mergeam în concediu, ne-am întâlnit într-un avion, mai știți? Ne-am întâlnit prima dată în avion. Știi ce? Și am aflat că suntem parteneri de business, da. Știi ce vreau să ne spui astăzi? Ce știu eu e că și voi, ca și noi toți, ați avut vremuri bune și ați avut vremuri mai grele. Ați avut vremurile alea în care, ca și sămânța aia din pământ, ați fost cumva apăsați. Și nu v-a fost ușor să răzbiți printre crengi, prin bolovani, ca să ajungeți iară la lumină. Și ăsta a fost unul din lucrurile care pe mine m-au încurajat la voi. Și de asta am și vrut să te ridic în picioare. Să știi că apreciez munca voastră, dăruirea voastră, faptul că nu v-ați dat bătuți. Dar acum spune-ne și tu, care sunt lucrurile alea, că și tu trebuie că ai, care le faci în fiecare zi. Chestiile alea care se repetă, care sunt plictisitoare de când te duci la lucru, până vii apoi acasă, când mai vii, când apuci să mai vii. Când mai
vorbesc cu cineva în jur de ora 8-9, Dimineața? Da, le spun, dragilor, la ora asta eu sunt sătul de lucru. Ce lucru mare. Începem în fiecare zi, 5:30, 6, rutina zilnică. Cu ce? Producție, utilaje, pregătire, mail-uri, depozite, bănci, parteneri, comenzi, cum facem fiecare dintre noi, doar că unii suntem mai determinați, alții mai rutinați, alții mai trebuie motivați, dar este o muncă grea și, într-adevăr, fără parteneri serioși, loiali, nu putem să facem nimic. Ce am învățat în toți anii ăștia este că depindem unii de alții și dacă ne merge bine, ne merge bine la toți. Dacă avem probleme toți. Și țin să mulțumesc pentru tot sprijinul care l-am avut din partea Adaconi și așa cum am scris și pe bilețel, într-un singur cuvânt, loialitate este tot ceea ce ne împinge și ne determină să facem bine în relația dintre noi și în relația cu toții. Mulțumesc frumos! Așa e că mai sunt multe povești aici. Hai să rupem filmul ăsta și să vă povestesc ceva. Sunt membru în Biserica Vovadis, adică biserica ce se întâlnește în locația asta. Și vă spun ceva din casă așa. Am hotărât în comunitate să facem o economie. Să facem o economie de un salariu cu normă întreagă. Și ne-am împărțit, nu suntem foarte mulți, ne-am împărțit în 6 echipe, care să facem curățenie la fiecare 6 săptămâni, sâmbătă, ne vine rândul să facem curățenie aici. Și toată lumea merge acolo. Și a venit și rândul meu, acum vreo 2 luni. Adică acum vreo 2 luni, când a venit rândul meu, am venit la lucru. Un domn, harnic, serios, bunic, cu mai mulți nepoți ca mine, zice, Mircică, vreau să te iau cu mine să facem curățenie în curte și în grădină. Zic, Nicolae, vin. Mă gândeam eu, merem afară, aerul e proaspăt, e curat, e răcoare, lucrăm cu drag. Și îmi spune Nicolae, eram în parcare aici, eu iau partea asta de parcare, tu iei partea cealaltă și începem să facem curățenie. Mi-a dat o găleată în mână și zice, adunăm de pe jos tot ce e murdar. Și am început să adunăm. Și zic, nu-i mare lucru. Și m-am aplecat, am adunat frunze, pietri mai mari, hârtiuțe și câte o gumă de mestecat. Și la un moment dat, după vreo 25 de minute, mi-era foarte greu. Abia mă mai puteam apleca. Când am terminat cu curtea, mă aplecam și nu mai puteam să mă ridic de jos. Și mai urma partea de grădină și de iarbă. Trebuia să culegem din gardul viu toate frunzele uscate. Trebuia să culegem de pe jos frunzele care erau căzute și mai erau mizerii și pe acolo. După încă vreo 5 minute, n-am mai putut. Și nici nu puteam să mă dau bătut. Ghiciți ce am făcut? M-am pus în genunchi, cu găleata în mână și zic, nu mă las. Îmi termin treaba. Și luam frunze de jos, luam frunzele din gard, hârtiuțele, ce mai găseam mizerii pe acolo. Și așa mi-era greu. Era greu în genunchi pe beton. Și prin iarbă. La un moment dat, mai aveam încă, îmi ridic capul și ghiciți ce văd. Nicolae își terminase treaba pe partea lui și venea către mine pe partea mea. Așa m-am liniștit. Acum să vă spun de ce v-am spus povestea asta. După o săptămână, 2, cu echipa de organizare a evenimentului nostru, mergem la I Giardini di Zoe. Era o dimineață frumoasă, nu prea erau oameni în grădină. Și
Și ghiciți ce văd? Văd oameni în genunchi, oameni simpli, murdari de pământ, având grijă de fiecare floare, o plantează. Privesc aceleași buruieni care se fac din nou și din nou. Curăță florile, curăță pomii, să se poată dezvolta frumos. Tund în permanență gardurile vii, cu răbdare, cu atenție. Mai sunt și alți oameni care gândesc dezvoltarea grădinii. Alei noi, o să vedeți statui noi, plante noi. Curăță aleile. La un moment dat, șefa de acolo, doamna Ramona Morar, a ieșit din grupul nostru, a mers undeva în grădină, s-a plecat, a luat o hârtiuță și a băgat un buzunar. Totul trebuie să fie excelent. Totul trebuie să uimească. Am întrebat-o pe Andreea de la Amadeus. Andreea, ce stă în spate? Care-i partea nevăzută a succesului vostru? Ele îi zic backstage-ul, partea din spatele scenei. A început de mult. Când colega de bancă din clasa a 3-a venea cu rolele să o cheme la joacă, ea mai avea ore de repetiții. Miile de ore petrecute cu instrumentul în mână. Gamele, vocalizele, aceleași mereu nesfârșite. Pasajele pe care le repeți mereu ani de zile, pentru că altfel îți poți juca feste pe scenă. De multe ori, cu senzația că nu vei reuși să faci o piesă așa de bine cum ți-ai dori și ușoară dezamăgire, că nu ai reușit să pui și mai mult timp în orele de studiu. Orele nedormite în aeroporturi, în escalele lungi dintre avioanele care merg pe alte continente, câteodată chiar și repetiții făcute cu căștile în sălile de așteptare. Pe lângă toate chestiile astea, mai este și efortul de a da mai departe iubirea de muzică din inima lor. Andreea de la vioară și Laura de la clape sunt profesoare de muzică în școala lor, care învață generațiile următoare muzică. Și fiți atenți. Aici înțeleg eu cel mai bine. Emoțiile de dinainte de a urca pe scenă nu scad niciodată în intensitate. Oricâtă experiență de scenă avem. Citez, mereu ne este aproape rău în culise în ultimele minute, înainte de a urca pe scenă. Știți ceva? De 2-3 săptămâni și mie mi-e rău în fiecare zi. Cu gândul la provocarea de a veni în fața voastră și a da ceva din inima mea către inima voastră. Și acum, ca să mai liniștesc un pic inima, vreau să merg un pic la copacul inimii. Să văd bucățelele astea din inima voastră care fac o inimă mare. Respect, integritate, excelență, perseverență, calitate, bucurie, fericire, empatie. Parcă mi-e mai greu. Sunt mulțumitor. O să-l pun la mine în birou și o să tot citesc din el. Bucurie. Daco.
brings joy. Daco aduce bucurie. Bucuria din inima noastră, din inima mare a Daconii. Nu vrem să o ținem pentru noi. Vrem să o trimitem către inima voastră și mai departe. Să o trimitem în România, în Europa și chiar în lume. Am pus din bucuria asta în produsele noastre. Am pus și în produsele de anul ăsta. Vă prezint din inima noastră, proaspăt scos de la tipar, catalogul Adaconii 2026. Pe lângă noutăți, prospețime, frumusețe, are și un miros deosebit pe care cunoscătorii de aici din sală îl apreciază. Mirosul de cerneală proaspătă. Să știți că mi-e tare drag catalogul ăsta, dar nu pot să stau prea mult cu el, că stau la rând după mine oamenii care știu mai bine decât mine să vă povestească despre produsele care sunt în el. Vreau să vă las cu o concluzie. Niște concluzii referitoare la succes. Partea cea mai importantă a succesului nu este vizibilul, nu este senzaționalul. Nici măcar succesul nu are nevoie de oameni grozavi. Pentru că succesul nu vine din carismă. Succesul vine din consecvență. Nu vine din faimă. Succesul vine din credincioșie și loialitate față de cauză. Succesul este plictisitor. Dar ceea ce este plictisitor bate ceea ce este genial aproape de fiecare dată. Succesul nu are rezultate imediate. Succesul este un impact de durată. Succesul vine din disciplina zilnică, din ritmuri plictisitoare, din sacrificii, făcute în tăcere, neaplaudate. Mi-a plăcut un citat al lui Greg Rochelle, care zice: puterea tăcută a statorniciei generează un impact exponențial. Și acum închei. Unul din conceptele cu care mi-am frământat mintea anul ăsta, încă de la trecerea dintre ani, a fost conceptul inimii întregi. Pentru mine a fost un wow, un click. Când am primit din departamentul de marketing poza cu fetița cu inima în brațe. Mi-am făcut și eu o inimă. Atât am fost de bucuros. Pentru că era ceva acolo în inima mea care făcea legătura cu asta. Ați văzut-o și voi pe calendar, pe e-mail-uri, pe invitația care ați primit-o, ați văzut-o și astăzi la intrare, o vedeți și pe ecran și o să mai auziți povestea ei. Inima întreagă este așa de aproape de conceptul de integritate. Sunt sigur că fiecăruia dintre noi, în familiile noastre, în relațiile noastre, în business-urile noastre, ne-ar pica așa de bine. Am înflori, am fi bucuroși, am fi încântați, am avea suflete vindecate și restaurate. Dacă am relaționa cu oameni integri,
transparenți, care nu au inimi împărțite, care nu au locuri în umbră acolo, care nu le lasă să se vadă, nu au locuri ascunse. Avem de dus o luptă. Tânjim pentru a avea relații cu oameni integri. Dar lupta mare este cu inima noastră. Zicea Calvin că inima noastră este o fabrică de idoli. Lucruri ascunse, egoismul, materialismul, dorința de câștig, trădări, o groază de chestii care nu ne-ar place să fie văzute de din afară. La începutul acestui an am găsit în Biblia pe care o citesc, în 2 Cronici, 16:9, un pasaj care zice așa: căci Dumnezeu își întinde privirile pe tot pământul ca să-i sprijinească pe cei a căror inimă este întreagă a Lui. Indiferent dacă sunteți credincioși sau nu, integritatea pe care o trăim în inimile noastre poate să facă o lume mai bună, relații mai faine, colaborări mai faine, încredere care crește. Cred că aici e o legătură mare între un succes frumos și între inima noastră. Mulțumesc frumos!